Bună! Să vă ajut cu o informație. Da, sunt curios ce se face. Deocamdată niște lucrări de cercetare arheologică. Super. Aha. Ce era aici în trecut, nu știți? Aici unde? Unde sunt boltele alea, nu știu ce-o fi. Aici a fost o casă pe care am demolat-o în 2011. Fundația ei în zonă. Aha, fain. Și ce se va construi, nu știți? Interior nu știu să vă spun, e de descărcare. Am înțeles. Fain. Ok, mersi, fain. Văd că e plin de bolți pe aici. E o pivniță sau ce? A fost subsol sub toată casa. La vremea respectivă a fost o demolat și subsol, numai casa. Aha, fain.